Salut, sunt Cristina. Astăzi vorbesc împreună cu Oana despre elementele de prezentare ale unei campanii de crowdfunding. Acestea sunt partea de video, partea de recompense și partea de text al campaniei. Astăzi vorbim în detaliu despre partea de video. De ce e importantă prezentarea video, Oana? Un video de prezentare este un element esențial al unei campanii de crowdfunding pentru că asigură un prim contact între tine, cel care inițiază campania, și publicul tău sau potențialii tăi finanțatori. Putem derula o campanie fără partea de video? Nu, o campanie de crowdfunding nu se poate derula în lipsa unui video de prezentare. Și cât de lung? Cât ar trebui să dureze acest video? Îți recomandăm ca durata videoului tău să aibă maxim 2 minute, să fie scurt și la subiect. Alte recomandări poți să ne dai? Da, este bine să apari și tu în acest video sau întreaga echipa proiectului. Dacă sunt mai multe persoane implicate, este bine să vă prezentați, să spuneți cine sunteți, ce doriți să faceți, de ce anume, pentru ce adunați fonduri și cum le veți folosi. E bine să existe acel call to action prin care să invitați comunitatea să vă susțină. Și dacă nu știu cum să creez acest video, de unde aș putea să mă inspir? Pentru sursă de inspirație, îți recomandăm să intri pe platforma www.creștemidei.ro. Acolo vei găsi multe campanii deja publicate, fiecare are câte un video de prezentare. Cu siguranță vei găsi mai multe idei acolo. Bine, Oana,